observa, astăzi port un machiaj foarte intens, ceea ce înseamnă că am pregătit pentru voi un tutorial cu machiaj. A trecut destul de mult timp de când am făcut unul, mai exact cred că la Crăciun a fost ultimul, dar și pe acela îl făcusem după mult timp. Și pentru că oricum unul dintre subiectele pe care le abordez pe canalul meu este make-up-ul, bineînțeles, și beauty, lifestyle și așa mai departe, însă m-am gândit că astăzi ar fi o zi perfectă în care să vă arăt un clasic Smokey Eye, pentru că nu am nimic de acest gen la mine pe canal. M-am tot gândit cam ce tip de machiaj să vă arăt și am stat și m-am gândit și dar am zis, băi, până la urmă cred că un Smokey Eye clasic, dar un Smokey Eye adevărat, Smokey Eye cu mult negru, e, cred că, cea mai bună abordare pe care o pot face în acest moment. Drept urmare, acesta este machiajul. Nu este foarte complicat, însă necesită foarte mult blending ca să ajung așa și, sinceră să fiu, nu cred că este un machiaj pe care îl poate purta oricine și nu cred că oricine se poate simți inconfortabil cu așa ceva. Eu I struggle un pic așa, pentru că este un machiaj foarte intens pentru mine, iar eu de fel nu port așa. Însă astăzi am făcut o excepție și m-am machiat cu negru. Mi-am pus gene false, am pus și o culoare în care să se termine ca să nu fie chiar negru, fără niciun pic de culoare, că atunci ar fi fost chiar foarte trist. Și, nu știu, cam asta este, sper să vă placă și să vi se pară relativ ușor de realizat, pentru că oricum implică multe produse, dar, da, nu știu, aștept întrebările voastre în căsuța de comentarii și, bineînțeles, dacă v-a plăcut acest video, să-mi lăsați un like, un share, dacă vreți să vadă și alte persoane acest machiaj. Bineînțeles, să vă abonați la canalul meu în cazul în care nu ați făcut-o deja și să apăsați pe clopoțel pentru a primi notificare în cazul în care, adică în momentul în care eu urc un clip nou. Bine, vă las să urmăriți, vă pup!
questions on